era cea mai hotărâtă să pună mâna pe Radu. Cam șelut, chiar dacă nu o fi ale, cam șelut mă casă cam încercat. Dar se pare că Andrada i-a luat-o înainte. Cum s-a ajuns aici? Haideți să urmărim firul evenimentelor. Nu știu de ce, spui, vrea să zic, dar zic. Dar nu, Adriana, mă enervezi. A te explicat. A zis că nu s-a supărat pe voi. Ați ales doamna Cucu, ea care are 3 facultăți. 4 chiar. Cine are 3? Adriana. Păi mie mi-a explicat, dar dacă voi nu înțelegeți. Păi să fie explicat în particular. Păi da, a zis mai devreme că nu s-a supărat pe voi. Tu nu ridica, s-a supărat pe situația în sine, vezi că ne certăm. Dacă vrei să țip, nu țipam. Nici nu ne-am înțeles nimic. În afară de doamna Cucu. Dar serios că n-am înțeles nimic. Vezi cum vorbesc tu, doamna Cucu, ți-am vorbit Andrada, mă numesc Adriana. Să-mi fac cum trebuie, ce trebuie să fac. Pentru tine nu sunt doamna Cucu. Să-mi fac bine, bine, nu. Și ca să nu te ajută, nu mai vorbim și mai bine așa. Prietenia una, două, vezi cum nu-ți merge. Eu nu-i concurenții din casă să te aștepte, da? De prietenie, draga mea. Tu știi, mă, Fire! Fugiți! Să aruncă bomba! A, deci voi nu sunteți prieteni! Păi mai are câteva clase ca să fie prietena mea, nu vezi că nici să păi ea m-a crezut prietenă, că ea a zis de prietenă, n-am spus. Păi cum, că voi ați fost prieteni? N-am fost cu ea, eu sunt prietenă. Oricum, tu nu ești geloasă cu ea, ea e geloasă că te bagi în seamă. Da, eu sunt maxim de geloasă pe Adriana. Că ea e mult peste nivelul meu. Nu e vorba că e peste tine. Nu, că ai început nivele, nu te înțelegi că ea e. Dacă îmi place mai sus, dar ai venit aici, că e mai sus ca toți, te-ai înțeles? Nu mă compar eu cu ea. Sau ea nu se compară. E bine, acum nu trebuie să fii chiar așa răutăcioasă. Ba, sunt, sincer, sunt. Ce crede că-i fac? O să mă cer cu ea pentru un bărbat? Nu, dar ți-am zis doar că nu spune rău cu răutate. Nu, săraca, dar ea nu face nimic cu răutate, știi? Numai că e prietena ta și nu mă interesează. Nu e prietena mea, suntem toate prietene, dar nu mai las, stai liniștit. Cu Adriana, nu mă lua cu dragă. Incultă, nu știe să se exprime, stă și vorbește cu mine. Dar la fel o să-i fac și el. Lasă, și dacă e incultă, nu trebuie să o... Bă, dar de ce se bagă în discuția mea? Eu mă... Unde e o doamna? Ai pierdut-o pe doamna? Cucu! Bă, Radule, cum ai pierdut-o, mă? Acum o înțeleg pe Ionela atunci în emisiune. Bă, eu cred că dacă era un loc cu ei, o luam și de păr. Par prea importantă. De ce? Că te dai prea importantă. Nu, de ce? Că spun lucrurile lor pe nume, să pare că sunt importantă. Da. Nu înceapă cu figuri din astea, că intră casă și nu posibil să... Să rămână fără păr. Nu. Mamă, mie mi-e tare greu, că dacă mai fac data așa cum eu... Îi dau capac! Să nu mai ia pe mine că e mai presus decât mine, că îi demonstrez că nu e. Ce? A plâns. Și eu ce să-i fac dacă a plâns? Să se ducă prietenii ei să-mi pace. Da. Hai, că mă duc după asta. Te-ți dat-o la Cucu? Hai, mă, lasă. Nu știi că în competiția asta nu se face diferență că unul are facultate și nu are nicio. Dar știu tocmai de asta. Dar nu știi că îmi se arată de proastă după cât mă crezi. Dar n-am zis asta. Asta ai Adriana. Da, e adevărată chestia aia că persoanele cu ochii albaștri, nu știu, au cu de ochiatul. Nu știu, eu să te întorci să și n-ai să dormi toată noaptea. Știi, știi, ia, explicați-mi și mie ce începe a toată aici. Că vorbește de mine cu blesteme? Auzi, începe să-mi zică mie că mă blesteamă. Bă, Adriana, nu tu realizezi ce vorbești? Vreau să scăte de ochi, la asta mă refeream. Mireasă pe